următoarele minute o să vă arătăm o altă parte a naturii, una pe care cei mai mulți dintre noi am văzut-o doar la televizor, în documentare de genul celor de la Discovery or National Geographic Wild. De data asta însă, acțiunea se petrece în mijlocul pădurilor din Bucovina, iar imaginile pe care tocmai le urmăriți sunt partea unor documentare fabuloase realizate de doi frați din comuna Fundul Moldovei. Îndrăgostiți de natură, de tainele sălbăticiei, de tot ceea ce se ascunde în spatele lizierei pădurii. Emil și Stelian Bodnari s-au născut și au crescut în inima Bucovinei, în comuna Fundul Moldovei, între Opcina Feredeului, Opcina Mestecănișului și munții Rarău-Giumalău. De mici copii ne-a plăcut să mergem cu bunicul și cu unchiul nostru prin pădure. De la ei pot să spun că moștenim această pasiune. Ei ne luau cu ei la boncănitul cerbilor toamna și așa ne-a intrat în sânge această pasiune. Chiar în acest loc este un privilegiu să poți admira boncănitul cerbilor toamna. Aici vin femelele cu cerbii la boncănit. Chiar în acest loc am filmat de multe ori boncănit, lupte. Este un spectacol extraordinar. Zile întregi, de multe ori în frig, ploaie, ninsoare, nămeți până la brâu și ger, cei doi frați le-au petrecut prin păduri, stând nemișcați ore în șir pentru a surprinde câteva cadre cu cerbi la boncănit, cocoși de munte, haite de lupi, mistreți, ori alte viețuitoare ale pădurii. Mergeau foarte dimineață, se trezeau foarte dimineață, poate câteodată la 4, câteodată la 5. Plecau, indiferent dacă ploua sau ningea sau era vreme frumoasă, și veneau foarte târziu, uz luarcă, flămânzi, alte ori erau fericiți, alte ori descurajați. În spatele fiecărui cadru au stat ore sau chiar zile întregi de filmări și fac asta de aproape 10 ani, din 2006. Au început cu camere fotoclasice, cu film și își amintesc că primul aparat a fost primit cadou de la un unchi. Abia după mulți ani au urmat cele digitale. Au învățat tot singur să filmeze și să editeze pe calculator pentru a împărtăși cu cât mai multă lume tainele sălbăticiei. Asta a fost obiectivul meu de 3 ani de zile, să găsesc cuib de acvilă din munte. Mergem în continuare să vedem dacă găsim unde emoțiile sunt maxime. Chiar acolo sus, acolo este cuibul. Puiul de acvilă are circa 4 săptămâni, 4-5 săptămâni. A început o furtună, a venit imediat femela să-l ocrotească. Este destul de rar acest prădător din țară la noi. La ce înălțime era aici atunci cocoțat? Circa 20 de metri, în bradul vecin de la cuib. Aici este masculul și femela la cuib. Uluitoarea experiență a descoperirii cuibului de acvile nu a putut fi trăită și de fratele lui Stelian, Emil, acesta din urmă fiind plecat la vremea respectivă la muncă în Spania. Alo! Salut, Emil! Alo! Ce să fac? Uite, am venit la pândă, iarăși la cuibul de acvile din munte. Împărtășeam experiența de la depărtare, fiecare seară îmi povestea ce experiențe au trăit, cum se desfășoară activitatea, eu eram cu plicul la gură aici, abia puteam munci, așteptam seara să ajung acasă să-mi povestească ce au mai văzut. Eram fascinat de ceea ce îmi povestea și îmi venea să merg acasă. Este noapte să ajung. Ah,
A fost cea mai frumoasă descoperire din ultimii ani. Am încercat cât mai mult posibil să fiu cât mai discret, să nu-i deranjez, să nu perturbez viața lor sălbatică. De aceea nici nu m-am urcat la cuib niciodată. Îi urez viață lungă, în libertate. La scurt timp, a luat calea străinătății și Stelian. S-a dus tot în Spania alături de Emil, cei doi, muncind de ani de zile în construcții, fiind singura lor posibilitate de a strânge bani pentru a-și achiziționa minimul de aparatură necesară pentru filmările wildlife prin pădurile și munții Bucovinei. Visează ca într-o bună zi să nu mai fie nevoit să plece la mii de kilometri de casă și să rămână aproape de comoara lor din mijlocul pădurilor. Ne-am dorit din tot sufletul asta. Pentru asta, practic, suntem și aici. Să putem câștiga câțiva bani, să ne facem și noi un buget de început, să începem pe calea asta. Foarte mulți spun că nu se poate trăi din asta, e foarte greu, dar noi avem speranță. Ei ar face mult mai mult dacă ar fi ajutați în ceea ce privește finanțarea. Emil și Stelian au înființat recent, împreună cu un cumnat de-al lor, și un ONG. I-au spus Wild Bucovina, iar scopul principal este conservarea florei și faunei din Bucovina. Își doresc ca reportajele lor să trezească în inima cât mai multor oameni interesul pentru protejarea naturii, să arate tuturor comoara lor dintre munți. O comoară pe care vor să o împartă cu lumea. O lume care însă pe zi ce trece uită cât e de bogată și a mutat sălbăticia pe străzi, în case, între blocuri.